Vezi că i-am dat drumul speci. Băi, și că era un polițai cu gagică. O așteaptă într-o întâlnire. Se plimbă el, sută la ceas. Nu mai apare mă, drept. Ia sută la ceas. Uite, bă, chiar că nu mai vine asta. Apare ea. Hei! O, să rămână. Nu eu nu vă mă, drept. Și eu pe la farmacie, pe piață, pe ce ți-a venit? Da. Și nu poți fac și nimica? Dacă vrei, te murdărești. Hai mă, întoarce. Nu poți să mă doare. Stai mă acolo. Hai mă, te rog, stai, vadă-te cât te băci. Hai mă, te rog, mă. Stai, că îmbracă. Ce faci mie o treabă? Mă, e robină, robie. Hai stai jos, mai mori. Măi, dar ce drăguță e. Hai, păi, eu te-ai morți, mă. Ia-o până că e în gâtul, că te bată. Uite că s-a făcut așa polițaiul. Ce zic acum, pune, îmi faci mie o limbă, că eu s-am făcut. Păi nu pot din cauza la caschete. Hai, dă-o jos. Nu, hai că-ți fac așa, hai. Tu mori. Hai să bată câtea. Gata. E în gură specie.